Bună seara, Seara. Elena! Bună seara, Cătălina! Vă salutăm pe toți! Ne-am adunat în astă seară pentru a efectua o investigație cu o echipă interesantă. Sper să fie interesant și tema zilei. Doamnele încă nu cunosc tema, dar oricum o să fie surprinse de ea. Vă rog să vă aranjați cât mai comod pentru a intra în starea de hipnoză. Oferiți corpului poziția cât mai comodă. Expirați și inspirați de câteva ori profund. Așa, număr de la 1 la 3, iar la 3 vă conectați cu informația legată de sărbătoare internațională a femeilor. 8 martie, 1, 2, 3. Cătălina, ce vizualizezi, ce percepi? Văd o imagine, o secvență niște oameni preistorici, barbari, îmbrăcați în piei de animale, care sunt în mijlocul unei așezări. O parte din ei fac, cred că este un fel de moară din aceea cu pietre și tot învârt la moara aceea. Iar alte persoane de gen masculin stau și se uită ca și cum ar face cu schimbul. În momentul în care obosesc cei care lucrează, să facă cu schimbul, să-i înlocuiască pentru a putea să nu întrerupă procesul. În această imagine sunt și niște femei. Ele sunt cele responsabile cu a arunca un fel de cereale în acele pietre de moară. Iar văd la un moment dat când toate persoanele de gen masculin sunt epuizate, unul dintre ei, care pare să fie un fel de căpetenie, ordonă ca locul bărbaților să fie luate și de femei, pentru că ele oricum erau mai odihnite, pentru că nu depuneau muncă fizică mai intensă în această acțiune pe care o văd. Văd femeile că se supun acestui ordin și fac treaba, dar în același timp se naște un fel de revoltă și nedreptate că sunt puse la o muncă care nu era a lor și care le depășește forța fizică pe care o au. Deci asta e imaginea la care m-am conectat. Elena? Eu de la 8 martie îl văd invers, în sensul de infinit. Reprezentarea conceptului feminin
adică perpetuarea vieții, în sensul de infinit, renaștere, reîncarnare, reînnoire, doar prin, vine constant același cuvânt, regnu feminin, prin, de fapt, asta arată, este simbolul Încarnării? Da. De cine este impus acest simbol? O secundă. Cătălina? Mi-apar prea multe imagini și vreau să văd realitatea. Mhm. Atunci să vorbească. Eu m-am conectat din nou la acea imagine care mi-a apărut. Îmi văd că începe cumva să se nască în sufletul acestor femei dorința de a se elibera într-un fel de munca prea grea pentru ele, la care au fost supuse, și începe un proces de degradare a ceea ce era până atunci, până la momentul acela, o departajare foarte firească a bărbatului ca energie masculină și a femeii ca energie feminină. Merge vorba despre o polarizare a acestor energii? Da. Cătălina, ce se petrece în acest moment în mediul eteric? Văd cele două, știi că le vedeam inițial ca cercul acela de bărbați în jurul acestei mori și femeile care erau în mijlocul, ca două cercuri concentrice. Văd că se perturbă această regulă, cum ar fi a separării energiei feminine de energie masculină, de femeie și de bărbat, și se perturbă la un nivel, în așa fel încât parcă se distorsionează și cele două energii și în plan fizic manifestarea lor în corpul fizic. Deci mi-apare acum simbolul ăsta al infinitului, al optului. Știi că de fapt sunt cele două cercuri, al masculinului și al femininului, care s-au perturbat și a luat cumva o formă de ciclicitate neîntreruptă, dar ceea ce simt eu la momentul ăla de atunci îl simt ca o perturbare a energiilor feminin și masculin. Are loc o divizare a conștiinței colective în două conștiințe diferite, masculină și feminină? Nu, asta erau foarte bine determinate. Acum este un fel de amestecare a lor, o fel de perturbare a lor, ca și cum nu s-ar mai cunoaște exact ceea ce este una și ceea ce este alta. Elena?
Eu mi-am văzut mai multe informații în sensul că 8 poate fi considerat și clepsidră dacă îl lași așa cum este, care simbolizează tot ciclul de reîncarnare. În momentul când întorci clepsidra, adică s-a scurs nisipul, ți-ai terminat viața aici, poți să întorci și are legătură doar cu principiul feminin în sensul că doar printr-o energie preponderentă feminină poți nu că renaște, te poți reîntoarce. Iar această energie preponderent feminină nu se poate regăsi într-un sistem sau într-o dimensiune foarte înaltă. Mai am văzut imagini în momentul ciocnirii dintre Tiamat și Nibiru, fiind două planete conduse de doi frați războinici, am spune noi din perspectiva noastră, în urma coliziunii Terra de acea asteroidul sau ce s-a format, prin dislocările acestor două planete, bine, una s-a distrus mai mult. Deci Nibiru, genul masculin, Tiamat, este neutru ca și gen. În coliziune Tiamatul s-a distrus, dar în univers, prin faptul că există o mișcare și o dinamică, prin alte coliziuni cu alte forme, cum să zic, ca și densitate, cum noi spunem asteroizi, s-a format în timp, ceea ce știm noi astăzi, Terra, nu imaginea care o vedem noi în prezent, date pe o hartă, este și Terra în sine, este, cum să spun, produsul acestor două ciocniri, da? În parcursul ei este nu o cădere, este un parcurs în care a ajuns să se formeze doar în dimensiunea 2, din cauza ciocnirii conflictului dintre cei doi frați Anunnaki, care îi știm și noi. Iar ceea ce s-a născut ca și planetuță este în dimensiunea 2. Născut este cuvânt care îi dăm noi sens, formațiune. Această formațiune, fiind considerată o planetă, poate la dimensiunea de atunci, care este o bucată destul de mare din ce a fost Tiamat, în dimensiunea în care a ajuns, pentru că în momentul unei coliziuni se produce și o forță, da? Știm din fizică, și atunci în impact se propagă și se duce în altă parte. În parcursul ei, în mișcare, a mai atras, pentru că ea este o forță de centrifugă, și a atras și alte formațiuni și s-a format un conglomerat, ceea ce știm că este Terra. A ajuns prin greutate, datorită magnetismului care a atras din univers alte formațiuni, a ajuns în această dimensiune. În dimensiunea de aici este principiul feminin, adică ceea ce știm, principiu, dar este energie preponderentă feminină. Noi o definim așa. Este dimensiunea 2 și 3 și cu 1, cum le știm defini să găsim sens, înseamnă dimensiunile care noi dăm o conotație feminină, adică de autoregenerare. Nu
plecăm, să spunem, prin alte dimensiuni mai înalte, în alte sisteme, ori găsim doar entități masculine, mai mult, ceea ce se știe, de exemplu, pe Alpha Centauri, prepondere masculin. Am regăsit prin Pleiade prepondere masculin. Nu spunem că nu sunt și femini, da, dar nu vorbim de timpurile de astăzi. În Orion, constelație, preponderența este masculină. Entitățile care au locuit și au fost atrase și au venit, chiar dacă sunt draconieni sau reptilieni, au fost preponderentul genul masculin, da? Au fost atrași în dimensiunile de jos, pentru că sunt singurele dimensiuni care sunt și corespunzătoare acestor chakre, ca să ne dăm noi seama, 1, 2 și 3, în care poți procrea. Acum se regăsește sensul de ce, în general, alte entități de pe alte planete vin aici. Doar în sistemul de aici, să spunem sistem, impropriu spus, în dimensiunile 1, 2 și 3, este singurul mediu de procreere. Deci energia este de procreere, de mulțire. În fizic? Da. Energia dimensiunilor ajută la procreere, ceea ce înseamnă renaștere, noi spunem reîncarnare, pentru că tot tu poți fi, dar că s-a făcut reîncarnare jocul altor entități, asta e, care a fost mai deștept și ăla care a luat apa minerală și a îmbuteliat-o, a făcut-o termală. A făcut o glumă. Și energiile astea sunt doar preponderență feminină, doar din dimensiunea asta. Noi, cum să spun eu, mintea noastră sau conceptul nostru de a măsura și a da sens, am găsit sensul de feminin și de masculin. Ele sunt doar energii. Noi am fost necesar să le dăm o definiție de distingere, de a distinge. De ce una fără cealaltă nu poate exista, să se producă o nouă creație, un nou tu sau o nouă persoană, un altceva. Nu există de a fi doar în energia asta, doar feminin, fără celălalt, ca să atragi polaritatea, nu se, cum să spun, nu există procreere, de a mulți, de a te înmulți. Sunt singurele dimensiuni în care te poți înmulți. Ceilalți, în alte dimensiuni, se înmulțesc sub o altă formă. Cu energii condensate, prin altfel de metode, da? Astea sunt singurele dimensiuni în care te poți înmulți fizic și rapid. Și atunci, semnul de 8 simbolizează clepsidra, noi spunem a timpului, dar este de fapt clepsidra regenerării, reîncarnării, reconfigurării, adică este a ciclurilor de naștere și moarte, dar în dimensiunile de aici arată multe. Deci simbolul 8 are mai multe conotații și sensuri pentru mintea noastră. Martie a fost pus ca și corespondent al anotimpului, care îl definim noi ca primăvară, cum toate înfloresc. Este ulterior, mult, aici vorbim de vremurile mai moderne, pus de martie, dar nu pus de când este creația. Asta înseamnă 8-ul.
Creație, poți face creație și singur în altă parte, dar noi vorbim de procreație, de înmulțire. De-aia și Terra are genul feminin. Care sunt energiile de bază dominante în această zi? Cătălina. Ce percepi? Eu percep, mă rog, în zilele noastre, multă falsitate, manipulare și un fel de senzație de a spăla cumva lucrurile mai puțin plăcute și bune din partea genului masculin care s-a reflectat cumva asupra genului feminin în niște situații în care nu a apreciat energia feminină, pentru că eu m-am conectat la aceeași imagine care o avusesem înainte și văd că de atunci cumva s-a început un fel de la nivel subtil și la nivel și mental de un fel de război, pot să-i zic așa, a genului feminin de a-și recăpăta puterea și atribuțiunile care le avea în trecut și care i-au fost într-un fel denaturate prin intervenția genului masculin în manifestarea lor. Deci văd așa, un fel de poleială, un fel de mult marketing și ceva de genul cum se întâmplă. Manifestări false din partea bărbaților? Da, la majoritatea. Adică ceea ce este la nivel de energie, la majoritatea e dintr-o falsitate. Unde merge energia asta? Ea este adunată undeva? Da, este adunată. De cine? Îmi vine să spun că este un egregor deja creat, care se alimentează din toate acțiunile individuale. Dar cine controlează egregorul? Nu simt că este controlat de cineva, se autoalimentează. Se autoalimentează, da? Pentru a susține sistemul de reîncarnare în karme, în sistemul Matrix. Te auto-bagi în aceeași poveste cu aceleași persoane. Pentru că atunci când ești în cuplu și nu ești pe compatibilitate și stai dintr-o falsă credință creată pe această planetă, că așa cere societatea, nu vorbim de prezent, vorbim de totdeauna, 90% din cupluri nu au compatibilitate de niciun fel și atunci falsitatea există de ambele cazuri, nu doar de preponderența masculină, ci și de preponderența feminină. Există aceeași falsitate. Este aceeași autominciună că e bine așa. Și uite așa se creează conflicte interioare, frustrări, ele sunt înscrise apoi în ADN-ul tău și la o reîncarnare te întâlnești
în același scenariu, doar cu alte corpuri, să spunem. Poți juca alte roluri cu aceleași persoane. Sistemul Matrix este făcut pe conflictul nostru interuman. Practic ne joacă alții pe prostia noastră, într-un cuvânt. Pentru că societatea, nu doar actuală, din vechi timpuri, a creat un sistem familial obligatoriu pe parte economică. Sistemul de familie și căsătorie și este creat de fapt pe alianțe, doar din punct de vedere material nu s-a ținut cont niciodată de compatibilități, dacă ăla e rezonanță cu ăla, niciodată. Iar în prezent, vorbim de astăzi, se reîntâlnesc aceleași persoane, se pot spune, sau cu alții din alt trecut, formează cupluri în care este acea îndrăgosteală este atracție de moment sexuală, care să-i facă să se lege împreună. Apoi, ulterior, se trezesc într-o situație de cuplu, dar își înnăbușe prin adicții sau alte exterioare propriile frustrări, dar se automin singuri că e bine așa, că de gura lumii. Din păcate, se perpetuă aceeași chestie din vechime, nu doar în prezent. Este la nivel de conștiință chestia asta și asta se perpetuă din generație în generație. Mai sunt și generații care au pus, spunem, piciorul în prag, generație, mult spus, persoane care nu au acceptat realitatea societății în care te naști. Sunt. Nu spun că multe la număr, dar sunt. Aia înseamnă coloană vertebrală și asumare a acestor persoane, atât feminine cât și masculine, pentru că ei vin dintr-un spate un proces lung de reîncarnări în care au trăit aceleași experiențe și și-au dat seama, adică au conștientizat să iasă din ciclul ăsta doar de a perpetua specia, dar nu se pune accent pe suflet, pe ceea ce simți. Doar de a sta acolo nu contează cum. Sunt oameni care au făcut lucrul ăsta, dar au în spate o experiență deja, vorbim în spate de alte vieți. Da, este propagată minciuna, falsitatea, dar se face bani din asta. În prezent. Există vreo entitate care acest proces îl ține sub control? Entități? Entități. Da. Ca de exemplu? Entități care se ocupă de reîncarnări. Da. Și care susțin Matrix. Rasa reptiloidă în colaborare și cu interferența fiecăruia personal. Că este draconiană, că e insectoidă, că fiecare are un interes, dar ajungi. Dar ești într-un sistem de Matrix, de reîncarnare, cum să spun, dar pe chestiile tale te joacă și cu ajutorul lor, susținerea lor. Asta este cauza principală metafizică acestei sărbători? Cuvântul cauză nu este cauză. Sărbătorirea este ridicarea feminismului la nivel de putere, de a
domina masculinul pentru răzbunare. Și a arătat dominația și preluarea puterii masculine, integrarea ca și energie în propria lor și transformarea feminismului în masculin, deci fii atent, transmutare. Transmutare, da. Transhumanism, poți să spui? Pe principiul răzbunării și pe principiul exacerbării. Ducerii, da, este pe rezonanță de vibrație joasă. Că, da, femeia este puternică, dar nu a zis nimeni că nu este. Dar cineva trage sforile în spate în sensul că îți exacerbează anumite chestii negative, să duci feminismul ăsta la un extrem de a îl domina pe celălalt și a-l submina și a crea o chestie de superioritate. Ideea între yin și yang este de egalitate, nu de inferior și superior, ceea ce aici pe Terra nu prea există. Înainte, dacă a fost yang-ul deasupra și domina yin-ul, îl domina pe yin, acum este invers proporțional. Nu există echilibru. Din ce se vede. Da, 1 la mână a acestei sărbători, 2 la mână comercial, 3 la mână se extrage foarte multă energie sexuală care se emană. Corect? Sunt mai multe. Nu pot să nu întreb dacă este o legătură dintre această sărbătoare și Meduza Gorgona. Persistă energiile ei? Cătălina? Eu vroiam exact să completez Completează. ce spunea Elena despre modul în care se sărbătorește. Într-adevăr, se duce, de fapt, se prezintă o sărbătoare a energiei feminine și a ridicării în slăvi a femeii și A femeii sau a feminității? a femeii dar este o ridicare forțată și nu este naturală, pentru că ceea ce este de desubt este o manipulare a energiei feminine naturale care distorsionează energia, manifestarea energiei masculine firești. Deci tot îmi vine cuvântul acesta, manipulare a energiei feminine. Da. Ce-ai? Și dacă ne întoarcem iarăși la Meduza Gorgona, Cătălina? Este o parte din reprogramarea a ceea ce s-a manifestat la momentul blestemului acela care a fost asupra ei, pentru că la baza generării acestui mit a fost o ură și o nedreptate a unei femei îndreptată asupra unui bărbat care a produs, cum se cheamă, o
înjosire a femeii în fața bărbatului. Elena, mai poți adăuga ceva? Este acea entitate care a întins propriile tentacule de otrăvire energia feminină este foarte bun conductoare, ca și apa, ca și anumite metale. Fuzionează foarte bine, fiind pe vibrație joasă ca dimensiune. Și, în general, când ești pe vibrație, când ești în vibrația asta, energia asta înmagazinează foarte rapid informație, vibrație, cât și otrăvirea asta a conștiinței create prin ceea ce reprezenta entitatea în sine. O formă cu tentacole care își avea sălașul aici, care este născută în aici, din ceea ce este un ADN amfibian cu șarpe, un hibridare. Iar ce să iasă din această entitate care doar a posedat un corp feminin și a întins o capcană unui masculin doar pentru a se reproduce și de a domina și de a controla. Și ce înseamnă șarpele? Adulmecare. Ce înseamnă amfibiu? Creare de realități false, manipulare, minciună și de fapt la bază stătea, deci totul este o otrăvire a minții, a realității, ca de fapt ideea este că avea nevoie de un masculin să se reproducă, dar are efect asupra conștiinței colective feminine, pentru că revin la ce am spus mai devreme, energiile de aici, ale planetei în sine, sunt feminine. Va atrage constant doar energii masculine de a procrea, de a, să spunem, penetra, de a se, cum să spun, nu poate să creeze alți produși doar dintr-o singură energie. Îi trebuie polaritate. Dar ea este dominantă și automat când este dominantă este numeric mai mare. Știi expresia că trage ceva ca la miere? Așa este energia de aici, de dimensiunea asta. Ca mierea. Cum este energia sexuală în general? Pentru toate entitățile, dulce, caldă, benefică, toate au expus același lucru. Da, ceea ce s-a întâmplat în timpurile de atunci, poate cum expunem noi situația, pare o utopie sau un mit, dar este o realitate care nu s-a dorit și nu se dorește niciodată a fi acceptată și integrată. Că asemenea entități au infuzat în această energie feminină un fel de otravă. Că dacă nu ar fi otrava, s-ar mai exista oarecare reglaje, înseamnă echilibru între energia feminină și masculină. Și masculinul vrea să domine, dar și femininul vrea să domine. Și atunci întotdeauna fiecare se vor fi mereu care să domine. Până nu se ajunge la un echilibru
Adică un nivel de înțelegere și conștientizare, de-aia vor exista conflicte de interese, să zicem așa. Dar până atunci există doar procreația, să ne perpetuăm sau și alții să vină aici să se perpetueze. Da, există acel venin care este infuzat în energia, în conștiința, nu în energia, doar în conștiința feminină. Există. Acea picătură într-un ocean există. Dar vorbim de timpuri atât de mult îndepărtate, pentru că din considerentul în care a fost pus în dreptul lui mit, conștiința prezentă o consideră un neadevăr și doar o poveste. Și orice vom spune pe tema asta și vom veni să spunem, nu va fi niciodată acceptat și crezut. Nu co-creez. În această zi se dăruie multe flori femeilor. Foarte bine. Dar florile, probabil 90%, sunt tăiate, nu sunt vii. Are vreun efect negativ asupra femeilor aceste plante? Nu știu dacă are efect negativ, dar ideea este când tu spuneai de flori, eu vedeam ca și cum era un catafalc, știi, pe care îți aduceai ultima ofrandă, florile, știi? Simbolul florilor este benefic? Este dat energiei care îți aduce atât viață cât și moarte. Mirosmele florilor pot aduce careva venin de gorgonii? Cătălina? Eu văd că fiecare persoană are cumva în structura ei anumiți declanșatori la anumite mirosuri, nu neapărat ale florilor, dar poate fi și dintr-o floare ceva, un anumit miros specific poate declanșa atât plăcere, dacă este acel receptor de plăcere, cât și furie sau dezamăgire. Depinde ce este, ca și cum ar fi o memorie ancestrală, știi, legată de miros, de mirosul florii respective. Elena? Pot ceva adăuga? Nu văd o legătură directă cu florile, manifestul veninului acestei entități în conștiința feminină. Repet că această conștiință s-a multiplicat, nu e una singură și mamă ce mare este. Nu, erau ca și căpușile și există și în continuare, doar că nu se vorbește. Este un cult în prezent al acestei entități. Ea există în metafizic și există în continuare printre noi, ca și alte entități. Acest venin infuzat în conștiința femeilor, să spunem, are loc doar după ce i-a intrat în posesie un mascul. Masculul declanșează energiile ei? Doar după ce îl posedă.
începe dominarea. Începe controlul. Acelea sunt manifestările acestei otrăviri a minții feminine. Femeilor, că astea sunt diferite. Dominarea, controlul, victimizarea, manipularea, tertipurile la care se recurge. Sunt caracteristici tipice, dacă o luăm pe ADN, atât ADN-ului șarpe, cât și ADN-ului amfibian. Când vorbesc de ADN amfibian al acestei entități, care s-a infuzat repet, constant, ce înseamnă asta? Că vei manifesta. Este vorba despre acele măști care le pui până îți prinzi ca păianjenul musca în plasă. Acela este caracteristica ADN-ului amfibian. Caracteristica ADN-ului de șarpe este viclenia, victimizarea, manipularea, apoi dominarea, otrăvirea, controlul. Cine nu poate accesa informația că această entitate chiar a existat și există, poate să cerceteze individual pe caracteristicile astea. Eu le-am făcut separat ca să se înțeleagă ce înseamnă 2 într-1. Din păcate, nu ridic în slăvie aici pe niciunul. Este ceva care acest proces se face ca și conștientizare la nivel de individ, în momentul în care te îndrepți cu atenția a ceea ce ești, manifesti, gândești, emiți, stări emoționale, totul, întru totul către tine, să te observi pe tine, nu a căuta în exterior vinovații. Asta este vibrația planetei. Nu, cum să spun... Asta este adevărul. Ce să mai zice? Care este cauza ezoterică că promovarea acestei sărbători a fost efectuată de femei de naționalitate evreiască, cum ar fi Clara Zetkin, Rosa Luxemburg? Cătălina? Este același motiv pentru care se propagă informațiile religioase referitoare la poporul ales. Este doar o altă formă de manipulare, bine să-ți zic. Și eu am văzut cam la fel. Și în mod special bani. Dar în acest popor există o superioritate a femeilor, a feminismului? Nu. Există vreo legătură a sărbătorii Ziua Internațională a Femeilor și sărbătoarea evreiască Purim?
Parcă ar avea la bază exact aceleași condiții de manifestare. Bine, mi-a venit același lucru, pe același principiu în sensul ăsta. E cam același lucru. Observ foarte multă extragere de energie mentală și sexuală și exact aceleași cuvânturi. Prea multe măști care se pun și masca asta are sens de acest popor evreiesc care s-a autointitulat și ei sunt sub controlul lui Iahve. Este o mască de religioasă, spunem odată, dar și de control mental și de ei ca naționalitate și de autointitulare. Asta vorbim la nivel de ei ca popor și vorbim la nivel macro, iar la nivel de individ sărbătorile în sine e ca un carnaval în care spui măști. Pui pe tine, îți joci niște roluri, dar de fapt îți adâncești, cum să zic, îți creezi o falsă realitate în pofida faptului că poate sufletul îți plânge. Dar e bine așa. Societățile nu doresc persoane autentice, cu sentimente, cu emoții, ci se dorește în societate și în societăți oameni cu măști, care doar se pozează într-o falsă fericire, toate create doar pe mental. În aceste două sărbători, care sunt cam aceeași poveste, se extrage foarte multă energie mentală, dar este creația asta falsă și de desubt se observă energia sexuală nu în sensul că, vai, ce de cupluri vor avea un contact sexual, ci culmea, invers proporțional, nu. Se creează frustrarea, se adâncește, se ridică masca care se cere în societate de falsitate, atât a masculinului cât și a femininului. Ei, de fapt, dacă ar fi fiecare originar și autentic, fiecare s-ar duce pe unde simte și ce rezonează, dar nu s-ar mai crea societatea care o știm în prezent, bazată pe falsități. Care este procentul energiilor echilibrate dintre masculin și feminin pe Terra? N-a fost niciodată să fie și acum. N-a fost. E ca și cum este o utopie, știi? Exact. Mm-hmm. Dar, într-adevăr, este folosită ca un fel de momeală, știi? Pentru Exploatată, suflete, da? să se ajungă ca un punct de ascensiune, să-i zicem, în momentul în care va exista acest echilibru. Acest echilibru există doar în afara Terei? Nu. Bine. Am ajuns la finele sesiunii.
Rupem toate legăturile, conexiunile de la tot și de la toate energiile și entitățile cu care am contactat. Ne curățim de toate rezidurile energetice străine în această sesiune. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. Ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maxima posibilă. Și la 3 vă întoarceți aici și acum de unde se aude glasul meu. 1. Partea subliminală revine la corpul fizic, atunci cât energie, forță, potențial, te simți liberă, împlinită, energică, fericită și iubită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, mai sănătos, mai dinamic. 3. Ești aici și acum. Elena, Cătălina, vă mulțumesc mult pentru participarea la această investigație. Este foarte interesantă. Le spunem mulțumesc tuturor și l-am rămas bun. La revedere, numai bine. La revedere! La revedere!